24. Pentru că nu vedeam ce aș fi putut face înăuntru, ieși și eu din colibă. În curte erau oameni peste tot. Unii erau strânși la un loc și dormeau, alții ședeau pălăvrăgind, în timp ce o parte umblau încoace și încolo. În toate colibele coloniei pâlpâia o lumină palidă. Asinii strigau melancolic în preerie. Numai jungla își cânta eternul ei poem despre bucurie, dragoste, jale și durere, despre răutate, speranță, disperare, victorie și înfrângere. Nici pădurii și nici junglei nu-i păsa de ceea ce se întâmpla aici. Pentru junglă, omul e cu desăvârșire lipsit de importanță. Nu-i acceptă nici măcar murdăria și asta lasă în seama muștelor și a gângănilor. Îi acceptă doar oasele și asta după ce ulii, furnicile și viermii și-au astâmpărat foamea. Ce-i un om pentru junglă? N-are decât să își ia câțiva copaci sau tufișuri, să-și defrișeze o bucată de pământ pe care să-și construiască o colibă, să cultive puțin porumb și câteva cuiburi de fasole, poate și câteva tufișuri de cafea. Dacă pleacă însă pentru 3 luni sau nu se îngrijește 3 luni de locșorul acesta, apoi nu mai e a lui. Jungla i l-a smuls iar. Omul vine, omul pleacă, iar jungla rămâne. Și dacă nu luptă zilnic împotriva ei, apoi îl înghite ea. Trecui pe partea cealaltă la Slaich, a cărui colibă era la vreo 30 de metri. Îl găsi suflând în foc cu fața roșie. Părea că e gata cu cafeaua. Nu era o cafea bună, ci cam serbădă. Trebuie să fi fost măcinată de săptămâni, dacă nu chiar de câteva luni, și n-avea nicio aromă. Nu vrei o ceașcă?" mă întreba Slaich de îndată ce dădu cu ochii de mine. Mai bine du-le dincolo femeilor. Le e mai de folos. Sunt aproape la capătul puterilor. Din partea mea, cum crezi? Paguba e a dumitale, dar nu-i nimic. Mai fierb o oală și apoi poți să bei cât vrei. Soția mi-a lăsat 1 kilogram, dar să știi, sunt convins că ne-ar prii tot atât de bine și nouă câte o cafea fierbinte." Fata dormea zdravăn pe rogojina întinsă pe pământ sub plasa contrațânțarilor. Poate că Slaich îi spusese despre nenorocirea ce se abătuse asupra copilului, dar Indian Chase sigur că era indiferent. Nu era vorba de copilul ei, pe acesta îl ținea în brațe, de ce și-ar fi făcut griji? N-avea ambiția să aparțină marii colectivități mondiale a mamelor. Nu se gândea decât la ceea ce se afla în imediata ei apropiere. Ia cănile alea și dă-mi o mână de ajutor. Slaich îmi arătă 7 căni emailate de diferite mărimi, așezate pe o ladă. 4 dintre ele fuseseră atât de mult întrebuințate că nu mai aveau aproape nicio urmă de email pe ele. 2 aveau chiar găuri, iar cele care aveau să bea din ele trebuiau să fie iuți dacă voiau să le mai rămână cafea, își dădu părerea Slaich. Înainte de toate, însă, oprește aici 2 cești pentru noi. Nu-mi place să beau cafeaua din pălărie, atunci când nu trebuie, și acum hai să mergem. Luai cănile, ne duserăm iar la Garcia. Slaich le puse pe pământ și alături oala cu cafea. Umplu cana și o întinse gazdei. Ea o luă și așa fierbinte cum era o dădu peste cap. Soția mecanicului și celelalte femei sorbiră de 2-3 ori, dar niciuna nu bău toată cana, ci restul îl trecură mai departe. Soția mecanicului își răsuci o țigară, apoi întinse săculețul cu tutun negru gazdei, care își răsuci și ea o țigară, după care începu să fumeze. Nu se așeză însă, ci continuă să trebăluiască fără să facă ceva anume. De fapt, nici nu mai era nimic de făcut pentru nimeni. După ce femeile șezură un timp, fumară țigările și sorbiră cafeaua fierbinte, le veni din nou pofta de lucru. Din cămăși și din haine vechi, din resturi colorate de stofă, se apucară să împletească tot felul de funde, de acoperăminte, cu care voiau să-l împodobească atât pe copil, cât și coșciugul în care avea să fie pus. Slaich îmi făcu semn cu ochiul, își dădea seama că era deprisos, așa cum eram și eu. De aceea ne duserăm din nou în coliba lui. Ne așezarăm. Lângă noi fumega cutiuța de tablă care servea drept lampă. Ochii îmi alunecară spre vatră, unde, într-o veche oală emailată, zumzăia apa pentru cafeaua pe care urma să o preparăm. Spune, Slaich, de unde iei dumneata apa pe care o întrebuințezi în casă? El se uită la mine cu niște ochi de parcă n-ar fi priceput ce l-am întrebat. Da, vorbesc despre apa care e aici, în găleată. Omule, ce întrebări pui, apa? Păi cred că îți dai seama singur de unde o iau. Doar nu vrei să-mi spui că o iei din râu. Repetai întrebarea clar de tot, pentru că se uita la mine cu niște ochi, de parcă s-ar fi îndoit de inteligența mea. Dumneata, ce crezi? Sper că nu-ți trece prin gând că eu sau altcineva de aici primește apa în sticle sigilate, ca acelea de bere din Kansas City, sau expediate prin poșta aeriană de la Yosemite Valley. Să nu mai pui întrebări atât de tâmpite. Am crezut că ești un om care are ceva în cap. Uneori am vrut să spun, nu totdeauna.
Să nu mă înțelegi greșit, dar ascultă-mă, dumneata, stâlp al înțelepciunii, când te-am întâlnit pentru prima dată acolo, jos în junglă, la băltoaca aia puturoasă, unde te-am pus să ridici mâinile ca să mă salvezi eventual de un agiamiu bolnav de nebunia junglei, nu te-am văzut atunci bând din apa aia împuțită, de parcă ar fi fost bere la gheață? Nu-i adevărat ce spun? Atunci ți-a fost indiferent dacă a scuipat cineva în ea sau și-a făcut nevoile acolo cu jumătate de oră în urmă vreun catâr. Ai băut-o așa cum a fost și ai mai fost pe deasupra și foarte fericit că în groapa aia murdară ai găsit apă. Bine, bine, e drept ce spui, dar răspundem cum stau lucrurile cu apa asta pentru cafea scoasă din râu. Sly hrânji. Toată apa pe care ai băut-o de când ești aici din râu, că doar nu ai pretenția să ți-o fierb, sau, cum ai spune dumneata, să ți-o dezinfectez înainte de a ți-o da să o bei. Nu mă face să râd. Știu foarte bine unde vreau să ajung. Nu vorbesc de apa pe care am băut-o ieri sau astăzi. Vorbesc despre apa în care abia cu câteva ore în urmă și la cel mult 100-150 de metri de aici s-a necat copilul. Ei, și copilul e otrăvitor și mama lui a băut din cafeaua pe care tocmai am dus-o dincolo, sau nu? Și cafeaua i-a plăcut, sau nu? Dar sigur că n-a pus întrebări tâmpite pe care le-ai pus dumneata. De unde am luat apa cu care am fiert cafeaua pe care i-am dat-o? Știa exact cu ce apă am făcut cafea. Și dacă ea, mama, a putut să bea cafeaua, cine ești dumneata, la drept vorbind, ca să nu-ți fie bună? Noi îi mulțumim lui Dumnezeu că ne dă cafeaua asta și că avem apă tot anul. Sunt doar atâtea sute de mii de familii în țara noastră care n-au apă luni de zile și care trebuie să își părăsească locurile de baștină, pământurile și să plece cu cățel și cu purcel în căutarea apei. Sly avea deplină dreptate. Chiar dacă îi era prea greu să citească dintr-o dată o coloană întreagă dintr-un ziar, avea dreptate. Nu trebuia să mă gândesc la micul cadavru spongios și la sângele care îi se prelingea din nas și din gură. După o tăcere lungă, Sly începu să spună: Ei, Doamne, să știi că toate astea mă supără al dracului de puțin. Apa e apă și atâta timp cât pot să o beau fără să mă doară burta, o să o cotesc bună pentru mine și îi mulțumesc lui Dumnezeu pentru ea. Dacă trebuie, chiar și în genunchi, dar nu e cazul. Ceea ce îmi stârnește curiozitatea în legătură cu apa e cu totul altceva. Mă gândesc la scândura aia cu lumânarea deasupra. Asemenea lucruri mă fac să mă cutremur. Recunosc cinstit că dacă mă gândesc la ea mă trec fiorii. Treaba cu scândura și cu lumânarea e o chestie de necrezut. Nevastă mea mi-a povestit mai de mult despre asta. La ei acasă se întâmplă tot așa. Și ea e din cu totul alt ținut. Ei sunt altfel de oameni sau, cum s-ar spune, un alt trib, dar lucrurile astea tot așa le fac. Și îți spun eu, să știi, lumânarea îl găsește întotdeauna pe înnecat. Întotdeauna? Am întrebat eu. Da, întotdeauna. Nevastă mea spune că scândura poate pluti chiar și împotriva celui mai puternic curent atunci când cel înnecat se află acolo. Eu unul nu cred și nimeni nu poate să învâre în cap una ca asta. Vorbeam cu cea mai mare convingere. Indienii nu știu mai mult decât noi și nici nu pot face mai mult decât noi. Niciun om de culoare, de altă rasă, chinez, hindus, tibetan, nu e în stare să săvârșească minuni pe care noi să nu le putem face. Toate astea sunt basme. Avem doar impresia că cei din alte rase sunt mai plini de mistere, dar asta e numai pentru că nu le înțelegem bine limba, nu le știm obiceiurile și felul cum trăiesc. Și această imposibilitate de a înțelege ne face să atribuim străinilor tot felul de puteri supranaturale. În ceea ce mă privește, am constatat că în marșuri lungi prin junglă și prin păduri am suportat tot atât de bine sau poate chiar mai bine decât însoțitorii mei indieni, atât lipsa de hrană cât și cea de apă. Asta e foarte posibil, dar n-are nicio legătură cu ceea ce am spus eu. Am și eu experiența mea și sigur că ai dreptate în ceea ce susții. Noi avem mai multă energie, sau mai bine zis o voință mai puternică, sau mai exact spus o voință mai educată decât primitivul. Oamenii de aici sunt de părere că nu merită câtuși de puțin să ai voință. Pentru ce, zic ei, că din așa ceva nu am decât neplăceri și mai multă muncă. Numai noi, cei care îi exploatăm, vrem să le dezvoltăm voința și energia, doar ca să putem să-i transformăm mai ușor în sclavi, să căpătăm muncitori mai buni și să-i putem ademeni în capcana ratelor. Ca să nu mai fie liber niciodată și să joace după cum le cântăm, și toate astea pentru că avem o voință mai educată și mai multă energie. Dar ca să revenim la ceea ce am mai discutat mai înainte, trebuie să admiți că există unii indieni care sunt mușcați de câte 5-6 ori de vreun șarpe cu clopoței. Sau sunt înțepați de vreun scorpion, ori ceva asemănător și nu au nimic. Dacă te-ar mușca pe dumneata un șarpe cu clopoței sau ai face cunoștință cu un scorpion roșu, n-ar trece nici 20 de ceasuri și ai fi un om mort. Da, dar nici ei nu sunt toți imuni la asemenea otrăvuri. Majoritatea indienilor mor tot atât de repede și precis ca și albii când sunt mușcați de șarpe. Am văzut-o cu ochii mei, exact, dar numai pentru că nu toți știu care-i lacul potrivit. Ei, vezi, tocmai asta e.
Dacă și noi am cunoaște leacurile potrivite, am fi tot atât de imuni ca și unii dintre ei, sau măcar cum pretind că sunt. Și apoi, sigur că știi și dumneata că malaria și celelalte soiuri de friguri sau, în general, bolile îi omoară mult mai repede decât pe omul alb, chiar dacă cel din urmă nu face nimic pentru combaterea lor. Sly clătină din cap. Și de ce n-ar muri, te întreb? De ce? La urma urmelor sunt și ei oameni, sau nu? Și odată, oricum, trebuie să moară. Și sculându-se, se duse la foc, suflă în tăciuni, apoi împinse oala cu apă mai aproape de flăcări. După ce se așeză, iar îmi spuse: Ei bine, dar dacă dumneata vrei neapărat să susții că la această treabă care s-a petrecut aici la noi n-au fost în joc forțe ascunse, misterioase, vreau să spun forțe și mistere pe care nu le cunosc decât indienii, atunci te rog să-mi explici de ce scândura a plutit tocmai spre copil și l-a găsit într-adevăr într-un loc unde nimeni nu l-ar fi căutat. Admit că nu știu, în orice caz. Acum încă nu. Poate că altădată, mai târziu, voi afla. Trebuie să mă gândesc bine la asta. Dar contest că ar fi fost la mijloc ceva misterios. Sunt încredințat însă că în totul este vorba de lucruri absolut clare. Adevărul e că deocamdată n-am nici măcar un indiciu pe care să mă bazez, așa că nu cunosc nici calea pe care să pornesc pentru aflarea adevărului. În timp ce mă gândeam cum s-ar putea explica faptul că scândura plutise peste cadavru, mi-am amintit de o altă metodă prin care poate fi găsit un înnecat. Mi-am amintit deodată de un caz văzut de mine acasă în Statele Unite. Ascultă, Sly, ți-am spus că nu suntem mai proști decât indienii. Pe când eram copil acasă, a fost scos un înnecat din apă, printr-un procedeu care la început mi s-a părut foarte ciudat. Mai târziu, după ce am rumegat bine lucrurile, am găsit explicația. Un om s-a anecat într-un lac, pe când pescuia, cred. S-a dus la fund cu luni trecut tot. 2 zile lacul a fost cotocit în lung și în lat, dar cadavrul n-a putut fi găsit. În cea de-a treia au fost aduse câteva canistre cu dinamită și explodate în lac. Scurt timp după aceea, cadavrul a ieșit la suprafață. Îmi amintesc și acum că s-a vorbit despre forțe supranaturale, care au acționat, astfel că familia a putut primi înapoi cadavrul și omul a avut parte de o înmormântare creștinească. Pastorul n-a lăsat să-i scape prilejul de a spune comunității în predica lui că găsirea cadavrului se datorează neîndoielnic rugăciunilor pline de ardoare ale membrilor familiei greu încercate. Că milostiva mână a atotputernicului Dumnezeu poate fi văzută și în această întâmplare. Mulți își explicau însă în alt fel toate acestea. Ziceau că lacul, care își iubește liniștea, fiind puternic răscolit, a scos la iveală mortul ca să-și poată redobândi pacea. Când m-am făcut puțin mai mare, mi-am dat seama de adevărata stare de lucruri. Fiecare ființă înnecată, indiferent dacă e om sau animal, ba chiar și peștii morți, ies mai devreme sau mai târziu la suprafață, uneori după 24 de ore, alteori abia după 3 zile. Dacă leșul este înfășurat în plante acvatice sau în mărăciniș, ori cel înnecat purta haine deosebit de grele sau s-a înfundat în nămol, atunci nu mai poate ieși la suprafață. În cazurile acestea, aruncând în lac o bombă, cadavrul este smuls și adus la suprafață. Ei și, spuse Sly, nu-i nimic misterios aici, fiecare om își dă seama de lucrul ăsta. N-am nevoie de explicațiile dumitale. Dinamita saltă în sus totul sub soare, chiar și munții și stâncile. De ce n-ar ridica atunci și un cadavru la suprafață? Nu-mi spune povești de adormit copii. Sunt sigur că în cazul cu scândura care s-a dus acolo de parcă ar fi șezut un pilot pe ea, nu o să găsești atât de repede o explicație. Crede-mă, Gales, trăiesc printre oamenii ăștia de vreme îndelungată, de aproape o viață de om, așa că am văzut destule. O, Doamne, ce mai de treburi ciudate, lucruri de necrezut. Nu le-ar putea explica nici măcar un profesor universitar, chiar dacă se crede pe cât de grozav, pe atât de învățat. Dar ar fi timp irosit de pomană, dacă m-aș apuca să-ți povestesc ce am trăit eu aici, că dumneata tot n-ai crede niciun cuvânt. Știu că nu crezi în nimic. Dumneata ești unul dintre ăia foarte deștepți. Ce mai calea valea, sunt convins că nu crezi nici măcar în spirite. Eu cred și aș putea să-ți povestesc o sumedenie de lucruri despre ele, dar ce rost ar avea cu unul ca dumneata? Mama, nevestii mi poate vorbi cu rudele ei moarte. Mai spui ceva? Dar ce importanță au toate astea? Hai să o lăsăm baltă. Nu mai vrei o cană de cafea? Ia-ți-e destulă. Sly avea dreptate. Era lipsit de sens să vorbesc cu el despre asemenea lucruri. Trăia de mult printre acești indieni și ajunsese să creadă ceea ce credeau și ei. Privea tot ce era neobișnuit în ceea ce vedea și auzea, exact în același fel în care îl priveau și indienii. Și chiar voit credea, ca să nu-și mai dea osteneala să caute o explicație firească. De aceea, asemenea discuții purtate cu el se învârteau în cerc și nu duceau la niciun rezultat. De fapt, nici eu nu urmăream să găsesc o explicație pentru ceea ce văzusem în noaptea care era petrecute. Pentru mine totul era clar, nu vedeam niciun fel de mistere. Nu eram nici vrăjit și nu se putea vorbi nici despre faptul că mă autosugestionasem.
Nu eram nici măcar somnoros sau surmenat. Eram treaz și cu mintea absolut limpede. Sigur că nu aveam un martor. Sly nu era unul. Judecata lui, în măsura în care ar fi vrut să își formuleze una, nu conta, atunci când era vorba de lucruri care priveau pe indieni. El era convins că toți indienii au forțe misterioase și se pricep în tot ceea ce e supranatural. Credea tot ceea ce îi povesteau ei și ceea ce afla de la soția sa. Probabil că se îndoia de neprihănirea Maicii Domnului, dar lua întotdeauna drept bune credințele indienilor. Poate că era influența mediului, poate credința de nezdruncinată a lui Sly. În orice caz, spre surprinderea mea, am constatat că și eu începusem să mă feresc a găsi o explicație și că mi era destul de neplăcut să nu despic firul în patru. Dar în fond, de ce n-aș fi lăsat toată treaba în voia ei? Trăiești mai ușor, mai fericit, ești în mai bună armonie cu cosmosul dacă nu-ți frămânți în permanență creierul căutând lămuriri și analizând treburi a căror explicație nu te face cu nimic mai fericit. De obicei, nici măcar mai avut, și noi suntem doar grozavi de amatori de bogății. Viața trebuie luată așa cum e, aici în junglă cât și pretutindeni pe pământ. Acesta este de altfel și sensul vieții. Ce poți să dorești mai mult? Ce să speri? Orice altă atitudine este tăgăduire a vieții și pe deasupra și neorânduială. Este neorânduială din care se naște fiecare durere, fiecare amărăciune, fiecare rău în această lume. 25. Când mi-am ridicat privirea, am constatat că Sly plecase și că luase cu el și lampa aceea mică. În fața mea, în scaunul de răchită care scârțâia de vechi și de șubret ce era, încât te mirai că mai poate să șadă cineva pe el fără să se prăbușească, se afla Perez, indianul care scosese copilul din apă. Nu mi-am dat seama când și cum a apărut așa dintr-o dată acolo pe scaun. Trebuie să fi visat sau să fi ațipit în timp ce îmi rumegam gândurile. Prima idee care mi-a venit a fost că Sly s-a transformat prin cine știe ce vrajă în Perez. Spune Perez, când mi-a adus cele două păsărele cu ciuf galben? Mi-ai promis astăzi dimineață 2 pui galbeni. N-am fost de mult în junglă și nici n-am să mă duc. N-am timp, mă înțelegi, senior? Ședea cu picioarele larg desfăcute și bălăbănindu-și brațele. Nu mai faci mangal? Nu te mai duci în junglă? Ascultați-mă atent, mister. Lucrurile stau cam așa. Gringoul care locuiește sus pe munte, acolo unde cresc cei mai buni copaci pentru mangal și unde se găsesc și cele mai grozave ciufuri galbene, așa cum n-ați putut să vedeți încă vreodată, ei bine, acel blestemat de gringo lua la dracu să-l ia, acest mincinos, susține că i-aș fi furat un catâr. Asta e o minciună, e cea mai ordinară minciună pe care am auzit-o vreodată. Mai spune că eu aș fi un bandit jegos, un tâlhar, și pe lângă asta și un hoț. Mai spune despre biata mea mamă că e o împuțită. Ei bine, individul ăsta are pe deasupra pretenția că e un gringo învățat, că ar fi umblat și la școală. Dar vă spun dumneavoastră, mister, nenorocirea vine din faptul că eu sunt un biet indian sărac și că nu pot face nimic împotriva lui, absolut nimic. Trebuie să rabd ca o cara asta să atârne asupra capului meu. De aceea, deocamdată, nu sunt perspective să vă aduc păsările acelea, senior. Ciufurile astea galbene învață să vorbească cât ai spune pește. De asta v-am sfătuit să nu luați ciufuri roșii. Ele nu sunt potrivite, trebuie să fie neapărat ciufuri galbene. Dar să știți, povestea cu catârul e o minciună sfruntată. Nu sunt niciun fel de bandit, pot să jur. Nu cred câtuși de puțin că ești un bandit, senior Perez, și nu cred nici că ești capabil să furi un catâr. Ăsta este și adevărul, mister. Numai din atât și-mi dau seama că sunteți un om cult. Pot să jur în fața Sfintei Fecioare și a Sfântului Prunc, că nu știu nimic despre vreun catâr furat. Dacă aș fi fost un bandit, m-aș fi dus dracului singur de bunăvoie, dar gringoul acela de acolo, de sus, nu-i un om cum se cade. Zice că mi-a găsit urmele chiar lângă acele ale măgarului și apoi mai zice că le-a găsit și în afara îngrăditurii pășunii lui, lângă acelea ale măgarului și că ar fi mers după ele. Nu știu unde, că asta n-a spus-o, dar eu n-am umblat niciodată prin locurile în care spune el că mi-ar fi găsit urmele, alături de cele ale măgarului. De unde să știu eu cine i-a furat măgarul? Și apoi ce mă privește pe mine toată treaba asta? Păi da, din cât am auzit, domnul Erskine ar fi spus că măgarul dispărut valora în jur de 250 de pesos. E grozav. Iată că și din asta se poate vedea ce mincinos este acest gringo. Știți dumneavoastră cât mi-a oferit pe măgar? 40 de pesos, mari și lați. Cu niciun centavito mai mult. Atâta mi-au dat pungașii ăia de la Lera. Ăsta e adevărul, pot să jur. Și după toate, gringoul mai și povestește fiecăruia că măgarul lui valora 250 de pesos bani pe șin. Ăștia sunt gringos pe care îi avem aici și mai trebuie să ne lăsăm și sâcâiți de ei. Nu pot decât să râd, e ultimul lucru pe care pot să-l fac. Și acum, colac peste pupăză, acest americano vine și spune că i-am furat măgarul. Spuneți și dumneavoastră, este ăsta un fel de a se purta cu niște oameni cum se cade și pașnici cum suntem noi și încă în țara noastră?
Dar ce putem să facem? N-avem de ales. Trebuie să-i suportăm. În timp ce îmi vorbea șezând în fața mea, abia îl puteam zări. Singura lumină care mai rămăsese în colibă era cea emanată de focul din vatră și acela abia mai licărea. Perez se ridică, se duse la foc și își aprinse țigara pe care o răsucise în timpul cât îmi povestise despre măgarul furat. Sly se întoarse cu lampa și cu un vas în care avea lapte proaspăt. În sfârșit, vaca e aici, dracu știe unde o fi stat toată vremea, zise el de îndată ce intră. Cu mâinile murdare, așa cum venise de la vaci, scoase dintr-o pungă murdară și ia 2 pumni de cafea și îi vărsă în apa care fierbea. Cafeaua se umflă și dădu în foc. Sly luă o cârpă, apucă oala și o puse jos lângă noi. Poți să iei ceașca mea," îi spuse lui Perez. Bine, bine, nu vă stricați rostul din cauza mea," zise indianul. Spune Perez, copilul stătea întins pe fundul apei sau cum?" întrebă Sly. Nu, copilul nu era pe fund. Cel puțin așa mi s-a părut mie. Nici n-a atins fundul râului. Era cu mâinile și cu picioarele încurcate în niște ierburi. Ai fi zis că ședea pe ele. Și pentru că veni vorba, cred că n-ar fi ieșit niciodată la suprafață dacă nu l-am fi scos. Plantele îl țineau ca brațele unui animal fioros. De unde ai știut că vei găsi copilul acolo, Perez, și nu altundeva?" l-am întrebat eu. Era ușor de văzut, nu-i un secret. Lumina asta chiar deasupra lui. Ați văzut și dumneavoastră, după ce flăcăruia s-a potolit, oricine l-ar fi putut scoate. Sigur că am văzut cum s-a oprit lumina deasupra lui. Întrebarea e de unde a știut lumina unde se află copilul. Nimic mai simplu, copilul a chemat-o la el ca să ne arate nouă de unde să-l luăm. Și lumina a ascultat, plutind acolo. Nu e nimic neobișnuit în asta. Totul e foarte natural, fiecare om înțelege. Sly izbucni într-un râs zgomotos. Na, acum ai auzit cu urechile dumitale, ești mulțumit? Sau mai ai și alte întrebări prostești în depozit? Ți-am spus înainte, totul e foarte natural. Nu e nimic miraculos la mijloc. Ăsta e tot secretul, sau mai bine zis, nu e niciun secret. Indienii de aici pot să facă tot atâtea vrăși câte pot să faci și dumneata sau eu. Copilul cheamă lumina, ea trebuie să-l asculte și atunci plutește într-acolo. Limpede și clar ca lumina soarelui, un procedeu cu totul natural. Ți-am spus lucrul acesta toată vremea. Totul era fără sens. M-am întors iar spre acela care părea să fie cel mai întreg dintre ei doi. Așa, Perez, spune-mi ce se aude cu pămătufurile galbene. Nu mă duc în junglă și chiar dacă m-aș duce, n-ar avea rost. Păsările au început să clocească de câteva zile, mi-a spus un prieten care a fost acolo. La ce bun să mă strecor prin afurisitele alea de tufe cu spini, dacă tot nu pot să fac nimic, acum nu sunt. Are să fie ușor peste 2 luni, atunci am să vă pot aduce mai multe dacă o să vreți. Perez își primise între timp cafeaua și o sorbea cu încetineala cu care beau cunoscătorii. Sly îmi turnă și mie o ceașcă, apoi luă oala și o duse la Garcia. Se întoarse după câteva minute, se apropie de vatră și își aprinse o nouă țigară, apoi se așeză pe pământ în fața noastră după felul indian. Perez și cu mine ședeam încă în cele 2 fotolii putrede de răchită. Copilașul fetei începu să scâncească sub plasa contra țânțarilor. Din mișcările plasei, accentuate de lumina focului, mi-am putut da seama că la lăpta. Încă înainte ca țâncul să fi terminat, îl auzeam încă plescăind. Fata își reluă sfărăitul. De data asta însă, în asemenea hal, că vibra toată coliba. Somnul îi cuprinse și pe Perez și pe Sly. Ei își proptiră, bărbiile în piept, privind în gol cu ochi peste care se lăsau mereu ploapele. În moțăiala lui Sly își dădu seama că i s-a stins țigara. Clătinându-se ca un om beat, se ridică și ștărâ picioarele până la vatră. Când țigara se aprinse iar, se rezemă de unul dintre stâlpi și a țipi. Dormi doar câteva minute, apoi se trezi și se uită afară. Privi cerul care începuse să se limpezească, se vedeau chiar câteva stele, apoi spuse: "Trebuie să fie puțin după 2, am crezut că mai târziu." "E 2:20, îi spusei uitându-mă la ceas. "Mă duc să mulg vacile, altfel intră draci în ele și fug în prerie. Vii cu mine, Perez?" "Vin, să mergem." Perez dormise atât de bine că nici nu simțise când îi căzuse țigara. Acum, după ce o găsi iar, o aprinse și se duse după Sly, care pornise înainte cu o găleată în mână. "Ascultă, Gales," îmi strigă el, "de ce nu tragi un pui de somn câteva ceasuri? Trebuie să fii frânt de oboseală, o să-ți facă bine." "Nu te lua după mine, eu trebuie să văd de vaci." "Hei, Perez, unde ești?" "Vii?" strigă iar Sly. Perez tocmai ieșea din colibă spunând: "Ai răbdare, amigo, sunt aici, adică întotdeauna acolo unde trebuie. Poți să contezi pe mine." "Cine por la Santissima mi-a pus afurisitul ăsta de buștean în drum? Aici poți să sfrângi gâtul că peste tot îți numai bușteni, bolovani și buturugi." Notă: por la Santissima pentru numele lui Dumnezeu. Încheiată nota. 26. La plecare, Perez luase lampa cea mică afară și astfel în colibă se lăsă din nou întunericul. Pe vatră mai sclipeau doar câțiva tăciuni. Eram singur și pentru că nu știam ce să fac, mă dusei pe pipăite în colțul unde se afla patul în care dormisem 2 nopți. De fapt, nu era un pat, ci mai degrabă un fel de hamac nenorocit.
Patul în care dormea Sly cu nevastă sa era la perete, semăna cu cel de la Garcia, doar că era mai bine împletit și salteaua făcută din material mai moale. Între patul acela și restul încăperii era un perete din țăruși, care aveau poate 2 metri înălțime. Țărușii erau însă bătuți atât de departe unul de celălalt că se putea vârî ușor un deget între ei. Pentru a-și atinge totuși scopul, soția lui Sly îmbrăcase peretele cu câteva bucăți de pânză veche. Chiar că eram foarte obosit. Îmi trăsei cizmele, îmi slăbi cureaua și apoi mă strecurai marinărește în hamacul pe care numai o hangiță foarte lacomă de câștig l-ar fi putut numi pat. Poduri, râuri fără curenți normali, aligatori, pompe tușind asmatic, regine engleze agitând batiste rupte, cadavre de copii. Indieni goi, unii fără brațe, capete cu păr negru apărând din iarba preriei, lumânări aprinse, plutind sub apă ca peștii. Vaci, purtând pume pe ceafă, muzicuțe fixate pe pilon de pod și care cântau singure. Bandiți pe măgari albi, o icoană a Sfintei Fecioare care icoană cânta la vioară. Canada dispărută în urma unui cutremur și în locul ei o groapă imensă. Rânduri șterse dintr-un ziar din Kansas City, tipărit la o fermă de capre din Texas. Un puț de petrol desfundat cu un plescăit în apă, produs de o boabă de fasole care sare. O fată cu flori în păr dansând cu o somieră cu arcuri care aparține președintelui. O fată tânără șezând într-o poziție chinuită și având în jurul genunchilor cununițe din flori roșii strigă. Nu, nu vreau, îndrăznește, nu te las. Când veche, mai late, fără fund, dar totuși pline, zburând peste o masă pe care se află un costum de marinar care plânge. Un sombrero care merge singur, fără să aibă niciun obraz de desubt. Nu, la dracu, nu puteam să dorm. Poate că era din cauza cantității mari de cafea băute. Îmi vâjia capul. Cu toate acestea, eram mai obosit decât un încărcător de cărbuni de pe un vas al morților. În cele din urmă am adormit, dar nu pentru mult timp, fiindcă, la un moment dat, l-am văzut pe domnul Erskine zăcând pe fundul râului. Dădea din mâini și striga, aduceți-mi un felinar care să asculte ordinele, un felinar, vă rog, un felinar pentru toți măgarii mei. Apa era foarte adâncă, avea 20 de picioare după ora 2 dimineața, dar puteam să-l văd totuși pentru că fundul apei era luminat. Nu-l cunoșteam pe Mr. Erskine, nu-l vădusem niciodată, dar știam că el e cel care ședea pe ouă și clocea ciufuri galbene bătrâne, care cântau un cântec despre petroliștii ce-și făceau țigări din ciment. Afară de mine, nimeni nu-l putea observa pe Mr. Erskine zăcând în apă, iar eu le strigam oamenilor, uite, aici în apă sunt 2 cizme americane de copil. Dar ei nu se uitau la mine și nici nu ascultau ce le spuneam, ci ziceau că e mai bine să îi pună o coroană pe cap și să spună că ar fi un sceptru toltec. Apoi au venit niște străini și au produs o explozie în lac. O oală de cafea s-a înnecat într-un sac pe jumătate plin cu știuleți de porumb și niște aligatori au prins-o, dar ea a sărit în sus și din norii negri care s-au format a căzut sub forma unui om. Era un aviator. Acesta s-a apucat să mulgă o vacă beată, care venise târziu acasă. Ea i-a povestit unui vas de tablă care ținea loc de lampă că 2 tigri și 2 lei s-au dus cu muzicanții la dans, dar că muzicanții s-au împotmolit în noroi. Și iar au pus dinamită în lac și dinamita a explodat, trezind sute de ecouri. În explozia aceasta de dinamită m-am trezit. A urmat apoi încă o explozie și încă una. Pocnetele nu mai încetau. Între timp mă trezisem de tot și abia acum îmi dădui seama că afară se trage cu pușca. Sări în sus și mi încălțai cizmele că de dormit nu mai era chip. Era încă noapte. Prin crăpăturile din peretele colibei vedeam flacăra micii lămpi ce ardea în curte, unde Sly își mulgea vacile. Perez îi ținea lampa șezând lângă el. Le auzeam glasul, dar nu puteam să-mi dau seama despre ce vorbeau. După ce mi-am încălțat cizmele și mi-am strâns cureaua, m-am dus la ușă. În curtea casei lui Garcia ardea un foc mare, flăcările se ridicau în sus de tot. În lumina lor văzui 2 duzini de indieni sărind de pe cai și trăgând cu puștile în aer către cerul negru. Mă dusei repede acolo să văd ce se întâmplase. Știrea despre dispariția copilului se răspândise pe o rază mai mare de 10 mile, deși era noapte, și până la o distanță de 100 de mile de aici nu exista niciun telefon. Garcia era unul dintre indienii cei mai săraci din toată regiunea, dar cu toate acestea era simpatizat și de aceea, în momentul în care s-a răspândit știrea despre nenorocirea lui, toți au venit să-i ofere sprijinul lor. Știau doar că dispăruse copilul, dar pentru cazul că ar fi putut fi găsit mort, veniseră pregătiți cu tot ceea ce cerea tradiția, adică cele necesare pentru focuri de artificii și pocnitori, pentru că aici se obișnuia ca atunci când murea un copil să fie arși munți de artificii, astfel ca îngerii din cer să știe că un nou înger e în drum spre ei. La oamenii mari se proceda la fel, dar cu altă semnificație. Diavolul, auzind hărmălaia, se duce repede la porțile iadului și își cercetează listele să vadă dacă mortul nu figurează în evidențele lui.
Îngerii preveniți de artificii îi întâmpină pe copii la jumătatea drumului. Pentru ei e tot una dacă diavolul stă sau nu la poarta iadului, că el nu are ce face cu copiii. Un copil nevinovat nu apare pe listele iadului pentru că nu are încă păcate. Materialele pentru artificii și pocnitori pe care le-au adus noi veniți au fost date fratelui mijlociu, celui despre care am spus că era sărac cu duhul. Din clipa aceea, interesul lui pentru tot ce era în afara artificiilor dispăru. Nu mai plângea de mult. Pentru el, partea mai plăcută din ceremoniile de înmormântare abia începea. Între timp, noi veniți aflară că băiatul fusese găsit. Intrară deci pe rând în colibă pentru a privi mortul și pentru a-i spune mamei câteva cuvinte de consolare. Deși nu erau prea interesați să afle cum se petrecuseră lucrurile, îi cereau totuși gazdei să le povestească nenorocirea. Nu din curtoazie, ci din deșteptăciune. O sileau pe mamă să-și abată gândurile. După ce o făcuse odată, femeia povestea într-una cu mai mult zel cele întâmplate. Mereu cu aceleași cuvinte, cu aceeași intonație, cu exteriorizarea acelorași sentimente. Și repetând mereu această poveste, ea îi deveni obișnuită, chiar și felul de a-și exprima sentimentele deveni la un moment dat teatral. Tot povestind, ea se distanță de cele întâmplate, până când ajunse să le istorisească de parcă le-ar fi auzit de undeva. Legătura ei directă cu faptele se pierdea tot mai mult, sentimentele se toceau, inima se despovăra. Iar când povesti pentru a 20-a oară, chiar cuvintele îi se părură vorbărie goală. Fără să-și dea seama, mama a început din acest moment să se despartă de copilul ei. Privind mortul, constată, spre marea ei mirare, că îi se părea a fi un străin, nu copilul ei. Carlosito era un băiat vioi, care alerga tot timpul, ba încoace, ba încolo. Gura îi mergea necontenit și nu se gândea decât la năzbâtii. Îl bătea de 2 ori pe zi, adevărat că numai ca să nu întreacă măsura și să nu-și facă singur cine știe ce rău. Nu putea fi stăpânit de dimineața, de când deschidea ochii și până seara, când genele îi picau de oboseală. Bucata aceasta de carne, umedă și rece, cu maxilarul turtit și mâinile legate țeapăn peste piept, nu putea fi băiatul ei. Trebuia să fie copilul altcuiva, probabil acela despre care povestise cu puțin înainte. Copilul ei nu era atât de urât. Toată ziua îi se spunea, vai ce frumos e Carlos al dumitale. Și chiar ieșise vorba că pe o rază de 20 de mile nu există un copil mai simpatic. Costumul de marinar, coronița, sceptrul îl înstrăinaseră de mama lui. Cine știe de unde apăruse acest copil? Ce căuta aici în coliba mea? Se întreba ea acum. Plângea și plângând își dădu seama că nu jelea numai copilul, se deplângea mai mult pe ea, soarta ei. Această soartă care o lovise atât de crunt și pe jumătate inconștient începu să le urască pe multe dintre femeile de față, doar pentru că aveau copil în brațe. Plângea pentru că nu mai avea asupra cui să își reverse dragostea de mamă. Aceste gânduri se învolburau prin cap, în timp ce gura turuia mecanic întâmplarea, care, prin continua repetare, devenise searbădă. Tot meditând și frământându-se în încercările primitive de a-și pune ordine în simțuri, dureri și necazuri, femeia ajunse la constatarea că această nenorocire a ei nu era un caz singular. Privi în jur și descoperi 7 femei despre care știa cu siguranță că își pierduseră copii pe care îi iubiseră tot atât de mult cum îl iubise și ea pe Carlos al ei. Și astfel ajunse să priceapă că nu era decât o mamă ca oricare alta, că soarta nu o alese anume să îndure ceva nemaipomenit. Ceea ce suferea ea în noaptea asta suferiseră înaintea ei milioane de alte mame. Mii o sufereau în același ceas și milioane o vor suferi abia când ea însăși se va bucura din nou de viață. Poate că din cauza prea marii oboseli, a epuizării din cauza suferinței, a durerii, a plânsului, a tipatului, începea să-și revină iar, încetul cu încetul. 27. Curtea din fața casei lui Garcia forma un pătrat nisipos, cu 2 laturi deschise. Celelalte 2 laturi erau formate din mărăcini. În jurul colibei erau așezate tot soiul de bidoane, de petrol, ruginite și oale pline cu pământ, vase pentru flori, dintre care unele erau pline de boboci. Acest almeș-balmeș de vase, având toate formele imaginabile, constituiau grădina lui Garcia. În imediată apropiere a colibei mai creștea și o tufă de piper, care acoperea nevoile gospodăriei. Numărul deosebit de mare al oaspeților făcea ca toate tufele, mărăginii și agavele acestea să fie drapate cu basmale, pălării, cămăși, scutece și tot felul de zdrențe și de cârpe. Curtea arăta ca o tabără, bărbați, femei, copii, dormeau întinși pe pământ sau ședeau și moțăiau. Pe jos erau înșirate pături și rogojini, plasele contra țânțarilor întinse aici și colo pe țăruși arătau ca niște corturi mici. De jur împrejur răsunau frânturi de melodii cântate din gură sau la muzicuțe. Făclii, focuri, felinare, chiar obișnuitele lămpi de tablă deschise, luminau toată curtea. Un roi de băieți mișuna în jurul mezinului familiei Garcia, ajutându-i să pregătească artificiile,
Sigur că nu-i lăsa să le aprindă, ci îi utiliza doar ca ajutoare. Astăzi era ziua lui cea mare, putea să-i trateze pe ceilalți de sus și ei îl ascultau, chiar în speranța că vor obține câte o încărcătură de artificii, căreia să-i dea foc. Fără îndoială că, peste câteva zile, avea să își primească răsplata. Cei pe care îi teroriza, cum aveau să-l cotonogească cu toții. Mulți dintre cei veniți aduseseră cu ei sticle cu mescal, un rachiu făcut din sucul cactusului mescal, care are un gust imposibil de diana, amestecată cu petrol nerafinat. Alții aveau tequila, aguardiente, comiteco, cuerva sau viuda, căreia în unele locuri îi se mai spune și heradura. Dar, indiferent care le-ar fi numele, toate sunt unul și același lucru. Sticlele se plimbau din mână în mână. Un bărbat, fără îndoială un om bun, își scoase pălăria, intră în colibă și întinse o sticlă seniorei Garcia, rugând-o să bea. Fără să aștepte a doua invitație, ea luă sticla, o pusă la gură și când eu înapoi omului, nivelul băuturii era cu cel puțin 3 degete mai jos decât fusese înainte. Dar erau degetele unui țăran care trudește din greu. Un alb normal, după porția pe care o înghițise femeia, s-ar fi prăbușit de parcă l-ar fi trăsnit cineva cu un par în moalele capului. Printre indienii sosiți atunci era și un bătrân, care după îmbrăcămintea zdrențuită și rogojina care îi servea drept șa, trebuie să fi fost foarte sărac. În schimb era deosebit de curat. El intră cu toți ceilalți în colibă privind copilul, apoi se îndreptă spre mamă. Îi spuse femeii cât de drăguț îi se pare băiatul, ce frumos e îmbrăcat și cum seamănă cu copilul sfânt al Madonei din biserică. De asemenea, o asigură că era de pe acum sus, printre îngerii cerului. Mama zâmbi mândră. Își corectă ținuta îndreptându-se și mulțumi pentru frumoasele cuvinte prietenoase care îi fuseseră adresate. După ce acest sărman bătrân ieși din colibă, căută în jur să își găsească loc pe bancă. Apoi se așeză și scoase o carte veche ce părea a fi o carte de rugăciuni. O răsfoi câteva minute de parcă ar fi căutat o anume pagină, apoi începu să psalmodieze încet din ea. Realitatea era însă că el nu știa să citească. Cunoștea pe de rost textul cântecelor sale, se uita doar în carte deoarece văzuse că așa se făcea în biserică. Cele mai multe strofe le repeta de câte 2 sau 3 ori, probabil pentru că îi plăceau mai mult sau le știa mai bine. Când începea o strofă pe care o știau și ceilalți, femeile și parte dintre bărbați îl acompaniau. Tocmai începuse să cânte o a doua strofă când femeile din colibă, în frunte cu soția mecanicului, se porniră să-i țină isonul. La început, încet, cu o oarecare reținere, apoi cu toată puterea. Dintre bărbați, doar unul se alătură corului, pentru că ceilalți erau prinși cu răsucitul țigării sau cu degustarea conținutului vreunei sticle. De altfel, cântatul îi obosi repede pe unii bărbați, ei preferând să flecărească, fără să-i supere deloc faptul că altora le făcea plăcere să cânte. Bătrânul zdrențăros cânta neîncetat, refuza până și sticlele care îi se tot întindeau. După cum mi s-a spus, era un agrarian. Nimeni nu-l plătea pentru acest lucru pe care îl făcea din milă pentru biata femeie, atât de rău lovită. Se gândea că o ajută să treacă mai ușor, fără răni prea mari, peste pierderea pe care o suferise, mai ales că băiatul avea să fie înmormântat și fără preot și fără certificat medical, și una și alta costau bani. Chiar dacă toți cei prezenți ar fi dat jumătate din banii pe care îi aveau asupra lor, tot n-ar fi putut să se acopere cheltuielile pe care le-ar fi reprezentat aducerea unui medic și a unui preot, iar înmormântarea sigur că n-ar fi putut fi amânată cu 2-3 zile până la aducerea acestora. Pentru că, deși noaptea era răcoroasă, cadavrul începuse să se descompună. Agradianul nu cânta decât rugăciuni, dar niciunul dintre cei care cunosc cântecele bisericești romano-catolice n-ar fi izbutit să le ia ca atare. Probabil că așa le-au cântat catolicii atunci când au apărut pe aceste meleaguri călugări, ca să propage printre bieții păgâni din America dreapta credință. Oricum or fi fost melodiile la început, acum erau diluate și amestecate cu tot felul de cântece lumești, de exemplu cu muzică de dans americană, de dată mai recentă. De altfel, oamenii ajungeau să intre într-o biserică o dată pe an, sau chiar numai la 2 ani odată, și de auzit numai acolo puteau să audă adevărate cântece bisericești. Poate că le rămânea câte ceva în memorie din ele, dar apoi veneau seriile de dans la care muzicanții le cântau cele mai la modă șlagăre din orășelul apropiat, considerându-le ultima noutate de pe Broadway. Și în toate melodiile se infiltrau întotdeauna motive păgâne, primitive, probabil moștenire de la înaintași. În muzica de cult, care se cânta fără alt acompaniament decât duduitul unor tobe înalte și tonul plângăreț al unui clarinet confecționat prin mijloace proprii, motivele acestea se impuneau cu atâta insistență, încât din cântecul propriu-zis nu rămâneau nici 10 acorduri. Bătrânul cântăreț care se afla aici era cunoscut în toată regiunea junglei. Considerat cel mai bun în felul lui, era admirat de toți.
Era steaua de cinema a acestor oameni. La anunți și la aniversări cânta corridos, balade. Sigur că pe acestea din urmă nu le cânta la fel de bine ca profesioniștii, cei care, la ferias, la iarmăroace, povesteau cântând celor care nu știau să citească atât ultimele evenimente politice și noutăți de toate felurile, cât și tragedii de dragoste. Dar în ceea ce privea cântatul la morți, bătrânul agrarian îi întrecea pe toți cântăreții de corrido. Când afară răsună prima strofă, seniora Garcia țipă atât de tare încât părea că și-a pierdut mințile. Femeile care se aflau în apropierea ei o cuprinseră în brațe, consolând-o. Încet, încet se liniști, suspinând doar. Dar când cântecul fu reluat și de alți bărbați și femei, răsunând în întreaga curte, durerea o cuprinse din nou. Începu să o ia razna, dându-și cu pumnii în cap și trăgându-se de păr, încât avea impresia că, din moment în moment, va rămâne cu un smoc în mână. Apoi se trânti cu toată greutatea trupului peste catafalcul pe care se afla copilul, dar atât de tare că acesta începu să trosnească. Speriați, doi bărbați vânjoși se repeziră să o țină, dar ea se arunca tot mai năprasnic peste copil, încât dacă acesta ar fi fost viu, fără îndoială că nu i-ar fi rămas niciun oscior întreg. Și în tot acest timp îl striga și îl dezmierda cu tot felul de diminutive. Cico mio, mititelul meu, iubitul meu copil, singurul meu băiat, de ce ai plecat de lângă mama ta și ai lăsat-o singură, de ce? De ce, Maria, Sfântă Fecioară, mi-ai făcut asta, de ce? Și apoi se porni pe blestemat. Blestemă toți sfinții din cer și toți dracii din iad, cu pumnii strânși se repezi spre pieptul copilului, de parcă ar fi vrut să-l pedepsească pentru ceea ce-i făcuse, lovindu-l cu toată puterea. Mișcările îi erau atât de violente încât brațele puternice ale bărbatului care o apucase abia izbutiră să o ia de acolo. El o smulse de lângă catafalc, îi trase capul pe spate cu o mână, iar cu cealaltă încercă să-i toarne mescal pe gât. Pentru că însă nu voia să bea, mai veni unul care o sili să înghită băutura. Abia când sticla se goli, omul îi dădu drumul din strânsoare. Dar nici lacul acesta n-a fost de mare ajutor, pentru că băutura nu ameți și de fiecare dată când oamenii începeau să cânte, o lua din nou razna. Un timp femeile din colibă tăcură, dar ispita era mare. Ar fi vrut să cânte și ele încet. Se încadrară în corul care răsuna din curte. Acum biata mamă țipa atât de tare că de multe ori acoperea vocile femeilor. Încet puterile începură să o părăsească și se liniști. Semenele ei însă continuau să cânte, considerând că asta era datoria lor, indiferent dacă mama tulbura sau nu cu țipetele ei rugăciunile. Sigur că Domnul în bunătatea lui avea să ierte păcatul acesta. În cele din urmă, mescalul care îi fusese turnat pe gât își făcu totuși efectul. Gândurile începură să îi se încălcească, își dădu la o parte cu mâna părul de pe față și începu să privească în jur. Părea că nu își dă seama ce voia de la ea această mulțime adunată aici, în coliba ei. Făcu un gest larg, cu mâna de parcă ar fi spus, afară cu voi, plecați, să nu vă mai văd în coliba mea și lăsați-mă în pace. Dar imediat după aceea înălță din umeri, de parcă și-ar fi spus în continuare. Dar ce-mi pasă mie de ăștia, din partea mea să rămână, poate nici n-au unde să se ducă acum noaptea. Apoi se îndreptă spre masă, se holbă la mort și spuse, de fapt, ce copil e ăsta? Femeile încetară să mai cânte, dar abia își rosti cu glas tare întrebarea că tot trupul îi fu străbătut de un fior. Mânioasă șuiera pe nas, încet de tot îi spuse copilului, o, copilașul meu, de ce nu m-ai așteptat? Am fi trecut atât de frumos podul dacă ai fi vrut numai să mă aștepți și să mă ții de mână. Apoi se întoarse spre femeile care stăteau ca mute. Nu-i așa că totul e doar o glumă? Spuneți-mi că totul e numai o glumă. Vă rog, vă implor să-mi spuneți asta. Dar nimeni nu scoase niciun cuvânt. Soția mecanicului se ridică din genunchi, se apropie de ea, o cuprinse în brațe și o sărută. Apoi își opti încet. Nu vorbi așa, Carmelita. Curând ai să ai un alt băiat. Dumnezeu o să-ți trimită unul din cer. Să nu mai spui asta, draga mea, cât trăiesc. Nu vreau să mai am un copil. Îl omor înainte de a se naște. Și plângând continuă. Iartă-mă, cumătră, n-am vrut să spun asta, dar mă doare atât de tare inima că nici nu mai știu ce vorbesc. Copilul ăsta m-a chinuit atât de tare când a venit pe lume și acum când pleacă, parcă mă doare de 1000 de ori mai rău. Iartă-mă, te rog, iartă-mă, mâine totul o să fie altfel, dar acum, în noaptea asta, nu pot să trec peste toate. Sunt doar câteva ceasuri de când încă făcea gălăgie, alerga, râdea și uită-te și dumneata ce-a rămas din el, și totul în cele câteva ceasuri. Plângea la pieptul nevestei mecanicului. Acum, când cântecul se oprise pentru o vreme, trosneau artificiile și pognitorile, iar biata mamă își amintea că băiatul ei e în drum spre îngeri, cum să-și uite durerea. La început, cântecele îi ținură pe oameni treji, acum însă și ele își pierduseră puterea stimulatoare și toți erau mai somnoroși decât înainte.
Unii se culcară pe pământ, alții se așezară, își trecură brațele în jurul picioarelor și își puseră capul pe genunchi dormind așa. Doar câțiva bărbați și puține femei rămaseră treji, nu pentru că nu le-ar fi fost somn, ci pentru că sticlele nu erau încă goale și pentru că, vorba unui vechi proverb, numai în somn nu se poate păcătui. Femeile din colibă nu erau mai puțin obosite decât cele din curte. Două și puseseră stăpânire pe ceea ce familia Garcia numea patul lor. Se culcară așa îmbrăcate cum erau. Acum începuseră a sfărăi. Focul mic care ardea pe pardoseală bâlbâia leneș. Dacă ar fi fost pisică, sigur că ar fi căscat. Lângă el erau câteva oale, nimeni nu se întreba ce căutau acolo, ce era în ele și cine le pusese pe foc. Nimeni nu se mai interesa de nimic, somnul sau măcar nevoia de a dormi pusese stăpânire pe toți. 28. În ultima jumătate de ceas, agradianul cântase tot mai greu, răgușise. Toți cei care mai erau treji umblau încoace și încolo, căutând să găsească cea mai potrivită formulă ca să se poată depărta de colibă, fără să rănească simțămintele mamei. Alții vorbeau numai ca să nu adoarmă. Bătrânul și cei care veniseră cu el intrară în colibă, se mai uitară odată la mort și apoi, lăudând curajul mamei, îi strânseră mâna, spunându-i cât le părea de rău de copil. Femeia mulțumi fiecăruia în parte zicându-i: "Muchas, muchas gracias, senior. Vaya con Dios. Multe, multe mulțumiri, domnule. Domnul să vă aibă în pază. Vă mulțumesc pentru vizita dumneavoastră și pentru frumoasele cântece pe care le-ați cântat în cinstea fiului meu. Adios, seniores." După ce ultimul dintre ei ieși din colibă, mama rămase în prag, prăbușită în ea, privind fără nicio expresie drept înainte. Oamenii încălecară și ultimii adios răsunară în urma lor. Doar gazda era încă acolo, privindu-i cum se îndepărtează. Haina de ceață a zilei care se năștea cobora încet pe pământ. Milioane de perle străluceau în iarbă, pe frunzișul copacilor și în potirele florilor, așteptând sărutul soarelui. Apoi adierea ușoară a dimineții împrăștie ceața și noua zi își arăta surâsul copilăros. Seniora Garcia tremura în vântul proaspăt al dimineții. Se duse la ușă și își plimbă privirea peste oamenii care dormeau în curte. Se simțea cu desăvârșire părăsită și singură. De partea cealaltă a preriei, raze de aur se repezeau spre cer și în câteva clipe soarele străluci peste junglă. Femeia se întoarse și băgă de seamă că lumina zilei umplea coliba. Aceasta făcea ca flăcările lumânărilor ce pâlpâiau și fumegau să capete un aspect fantomatic. Și cu toate că ziua nu putea intra în colibă decât prin ușă, schimbă totuși aspectul încăperii, nelăsând nimic neatins. În timpul nopții, lumina palidă a lumânărilor nu avusese tăria să pătrundă în toate cotloanele, ascunzând privirii ceea ce era urât. Ba, luminițele acelea toate îi dădeau chiar un anumit farmec, îi împrumutau parcă aspectul unei mici capele sărăcăcioase. Lumina violentă a zilei spulbera această iluzie. Coliba părea acum întunecoasă și neprietenoasă. Seniora Garcia era trasă la față din cauza suferinței și umflată din cauza plânsului. Ochii îi erau sticloși, inflamați și fără luciu, vârâți în găuri adânci și negre. Arăta ca o figură de ceară făcută de mâna unui artist nebun. Avea pe ea tot rochia aceea de voal. Florile prinse de cordon atârnau veștede și încălcite. Cele din păr căzuseră de mult. Seara rochia păruse foarte drăguță, acum arăta de parcă ar fi fost de împrumut. Faptul că spânzura pe ea nu-i dădea viață. Ea era tot mama copilului, dar rochia nu mai era rochia ei. Rămăsese doar zdreanța murdară a unei rochii și femeia o târa pe ea. Copilul, care seara fusese încă plăcut la vedere, era acum un cadavru anost, gătit stupid cu un costum nerod. Gura îi era verde, iar din rana de la maxilar îi curgea un lichid. Sforile cu care fuseseră legate brațele crestaseră dâre adânci în carnea umflată și mâinile, care fuseseră unite ca pentru rugăciune, păreau acum legate de un călău. Razele soarelui pătrundeau ca niște săgeți prin crăpăturile pereților. Seniora Garcia se uita la razele care atingeau cadavrul. Înțelegea acum pentru prima dată ceea ce ceilalți știau de mult, că băiatul ei a plecat, că nu se mai afla în colibă. Grămada de carne care era acum pe masă nu mai putea să fie nici măcar sărutată. Adierea dimineții care pătrundea pe ușă și prin interstițiile pereților o făcea să simtă miasma neplăcută a cadavrului. Mama se scutură, se retrase de lângă ceea ce fusese copilul ei și gemu disperată. Când se uită iar la el, văzu cum i se așează muștele mari vers pe față. Fugi repede, aduse o cârpă și l-acoperi. Acum nu mai putea nici măcar să-și privească băiatul. Spre norocul ei, seniora Garcia n-avea timp să stea și să se gândească la tot ceea ce se întâmplase și avea să se întâmple încă, pentru că odată cu ivirea noii zile apăruseră și aveau să vină încă alți oaspeți.
Știrea despre copilul care s-a înnecat și a fost găsit în chip miraculos se răspândise în lung și în lat, iar oamenii, cum auzeau, își luau cele de trebuință, se suiau pe măgarii, pe catârii sau pe cailor și veneau să-i spună nefericitei femei că fiecare care are o inimă și un suflet în trup este alături de ea și suferă cu ea. Și apoi, pentru că s-a întâmplat să fie și duminică, plecatul de acasă era cu atât mai ușor și numărul celor veniți la înmormântare cu atât mai mare. Bărbații săreau de pe animale, își ajutau nevestele și copiii să descalece, legau măgarii, caii sau catârii de stâlpi, de tufe sau de pari, dacă îi găseau, dacă nu, lăsau animalele în voie, se apropiau de ceilalți bărbați și, răsucindu-și țigări, începeau să tăifăsuiască. Femeile se înșirau pe drumul spre colibă, o salutau pe mamă, o îmbrățișau și o sărutau, apoi se duceau să vadă copilul, începeau să plângă și să jelească. Seniora Garcia țipa: "De ce a trebuit să se întâmple una ca asta? Spuneți-mi, de ce? Oare acolo, în cer, nu mai e niciun Dumnezeu?" Apoi lua cârpa de pe fața copilului ca femeile să-l poată privi. Când îl vedeau cu fața schimonosită, se speriau îngrozitor, dar își stăpâneau repulsia spunând toate același lucru: "Ce bine arată, ce îngeraș dulce, nu-i așa că-i drăguț?" Și primeau imediat răspunsul de la cele care le urmau: "Da, într-adevăr, un îngeraș frumos." Și toate, câte veniră, aduseră brațe întregi de flori. Unele erau împletite în coronițe, altele în cununi și împodobite cu staniol argintiu sau auriu. După ce intrau, le puneau pe undeva, fără să spună nimic, pentru a nu o obliga pe gazdă să le mulțumească. Oamenii aceștia simpli, care participau în mod sincer la asemenea nenorociri, nu-și însoțeau florile cu panglici și cărți de vizită pe care să le fie scris numele. Nu cunoșteau acest obicei din lumea civilizată. Aici nu-l interesa pe nimeni cine a adus florile sau altceva. Dacă cineva venea cu mâna goală, venea așa pentru că nu avusese ce să aducă, dar sigur se bucura și el de aceeași prețuire ca și cel care venise încărcat. Pentru că fiecare gest pe care îl făceau oamenii era o manifestare de simpatie față de mamă. "Da, așa îi spuse iar o femeie, arată minunat micuțul Carlosito, e ca un înger, numai că nu i-au crescut încă aripile." "Ca să fiu sinceră, trebuie să recunosc că n-am văzut încă un băiețel atât de frumos," adăugă alta. Oricât de îndurerată ar fi fost mama, tot femeie era și avea toate slăbiciunile femeilor. Ar fi fost în stare să asculte la nesfârșit cuvintele de laudă și de admirație la adresa copilului ei, în asemenea momente, înceta să se mai plângă și, apucându-le pe acele femei de mână, le spunea: "Muchas gracias, mil gracias, multe mulțumiri, mii de mulțumiri, sunteți atât de bună cu mine, mă faceți atât de fericită și de mândră, vă mulțumesc din toată inima." Sigur că dădea crezare la tot ceea ce auzea, fiind recunoscătoare pentru toate cuvintele de laudă spuse la adresa copilului ei, dar considerând că de fapt îi se cuvin ei, de parcă ar fi făcut ceva deosebit. Ceea ce spuneau femeile nu era simplă adulare, unele chiar admirau copilul, parte din cauza politeții care le era specifică, parte din cauza sentimentelor pe care le aveau. Prințișorul cu coroană pe cap și sceptru în mâini era pentru ele o imagine plăcută. Le amintea de copilul Iisus cu coroană pe cap, stând în brațele mamei sale, așa cum îl vedeau în biserică și în fața căruia îngenuncheau și se rugau. Unii dintre acești oaspeți erau de o sărăcie lucie. Femeile care veniseră cu o clipă înainte umblau desculțe și erau îmbrăcate în rochii de bumbac, subțiri și pline de găuri. Spinii n-au înțelegere pentru sărăcia indiencelor, care sunt nevoite să călărească prin junglă. Ca să se ferească de soarele arzător din junglă, indiencele aveau basmale din val negru. Cele mai multe dintre ele își aduseseră și copii. Ședeau lângă mort și, descoperindu-și sânul, își alăptau pruncii. Tot timpul plângeau și suspinau, încetând doar atunci când își suflau nasul sau când îi se adresau seniorei Garcia. De îndată ce noile venite terminară de privit mortul, mama îi acoperi din nou fața. Când soarele începu să se ridice, nu se mai putea sta în colibă. Mirosul de cadavru îți tăia respirația. Două femei însărcinate fură scoase aproape pe sus din colibă. Fumul lumânărilor, mirosul greu al florilor de tot felul, izul de mescal, cafea și tutun, emanațiile atâtor trupuri nespălate care se înghesuiau în colibă, toate se amestecau și se combinau, dând un abur greu și des, care, reținut de acoperișul de frunze, nu putea să iasă afară. Cu toate acestea, oamenii zăboveau înăuntru, o făceau din simpatie față de mama atât de greu lovită. Peste 2 ceasuri, adierea dimineții va înceta. De atunci până la 11 înainte de prânz, în aer nu se va simți nicio mișcare. Atunci atmosfera din colibă va fi a idoma celei dintr-un crematoriu. Dar, indiferent ce se va întâmpla, atâta timp cât va rezista seniora Garcia înăuntru, vor rezista și ceilalți.
Bărbații care veniseră cu femeile puțin mai înainte și care stăteau încă afară, își terminaseră de fumat țigările, își scoaseră pălăriile și intrară în colibă cu ele în mână, sfioși ca niște școlari, care au întârziat și care sunt speriați. Unul se îndreptă spre masă și scoase cârpa de pe fața copilului. După el veniră toți. Se uitară câteva clipe la mort, apoi se îndreptară spre ușă și ieșiră. Părea că nu știu ce să facă, să se ducă la mamă, să-i scuture mâna și să o întrebe despre cele întâmplate, să vorbească banalități cu ea sau mai bine să tacă. Totuși, niciunul dintre ei nu era încurcat. Oamenii aceștia sunt rar încurcați, poate chiar niciodată. În atitudinea pe care trebuiau să o ia, se călăuzeau după un singur principiu, să facă numai ceea ce poate să o ajute pe mamă să-și suporte mai ușor durerea. Tocmai de aceea se gândiră că n-are niciun rost să-i strângă mâna sau să-i pună tot felul de întrebări pe care îi le puseseră atâția alții înainte, sau să-i spună cât de frumos e copilul. Toate acestea le știa ea bine și atunci preferară să tacă. Considerau că au dat astfel expresia cea mai elocventă compasiunilor. Dar indiferent ce spuneau sau ce făceau, era evident că nimic nu era studiat sau pregătit de mai înainte, ci că totul venea din inimă, sau mai bine zis, că vorbea inima din ei. Tot ea îi îndemna și să bată cale de kilometri pentru a consola o mamă și tot inima le poruncea să tacă atunci când socoteau că tăcerea exprimă compasiunea cea mai adâncă. Niciodată nu vor spune gazdei la plecare că s-au simțit bine, dacă nu va fi așa. În asemenea ocazii, indianul va spune mai degrabă: îmi pare rău, dar trebuie să plec. Am de lucru acasă. Vă rog însă să veniți în modesta mea casă în care veți fi întotdeauna binevenit. În ultimele 12 ore îmi dădusem seama cât tact și bun simț manifestă oamenii aceștia simpli în relațiile cu semenii lor. Le observasem și le analizasem, atât faptele cât și cuvintele. Când venisem aici, văzusem în ei doar pe țăranul simplu indian, cu politețea pe care o are în toată America spaniolă, adică acolo unde turiștii americani n-au ajuns încă să urâțească peisajul, să le vorbească indigenilor despre marile binefaceri ale civilizației și să le servească tot felul de comparații între acestea și mizeria în care trăiesc ei, spunându-le cât de rău le este administrată țara. Cred că pentru a cunoaște oamenii așa cum sunt e nevoie de o ocazie asemănătoare celei pe care am avut-o aici. Atunci vezi dincolo de murdăria și de zdrențele lor, inima și sufletul pe care l-au, ceea ce este mult mai mult. Este singurul lucru care contează la oameni. Aparatele de radio, limuzinele, recordurile de viteză, toate acestea nu sunt decât deșertăciuni, atunci când facem ultima analiză. Religia e cea care îl învață pe om să-și iubească aproapele, care usucă lacrimile unei mame ce și-a pierdut copilul și îl sfătuiește pe cel care are două cămăși să dea una celui care nu are cu ce a-și acoperi goliciunea. Dar e oare într-adevăr religia? Moartea dă cel mai bun prilej religiozității din vârful buzelor să își desfășoare întreaga măreție goală. Dar aici, unde moartea a pătruns pe furiș în mijlocul unei mâini de oameni fericiți, care se pregăteau pentru o petrecere de sfârșit de săptămână, aici n-am putut să descoper nicio urmă a religiei pompoase a omului alb. N-am auzit până acum nicio rugăciune, nimeni n-a prefirat printre degete boabe mărunte de mătănii. Iar dacă agrarianul își psalmodiase cântecele lui bisericești, acest lucru avusese foarte puțin de a face cu religia catolică. Prin cântecul lui propaga conținutul eternului mesaj lumesc, omului o mulțumire, iar fecioara fusese invocată doar ca să fie pusă la curent cu ceea ce se întâmplase, și nu ca să coboare și să vină în ajutorul unei mame indiene aflate la Ananghie. Și tocmai pentru că religia, așa cum o cunoaștem noi, n-a pătruns în inimile și caracterele acestor oameni, de aceea ei și-au păstrat încă o inimă din care se revarsă bunătatea și dragostea. Ședeam pe o ladă care se afla, poate, la 1 metru de ușă. Cine voia să iasă sau să intre, putea trece pe lângă mine fără să mă deranjeze câtuși de puțin. Cu toate acestea, toți bărbații și toate femeile, și chiar și cei mai răsăriți dintre copii, se opreau și îmi cereau voie. Cer permisiunea dumneavoastră binevoitoare, senior. Și nu treceau până nu le răspundeam eu, pase sau esu proprio. Nu făceau acest lucru pentru că eram un alb. Ar fi procedat la fel și dacă în locul meu s-ar fi aflat acolo cel mai umil țăran, îmbrăcat în zdrențe. Nu puteau trece pur și simplu pe lângă un om fără să nu se poarte așa. Sigur că atunci când aveam de-a face cu indieni, procedam la fel. Să ne imaginăm însă că aș fi încercat să fac același lucru la mine acasă, în Statele Unite. Sigur că toți ar fi fost convinși că am contractat o boală tropicală, acasă urlu cu lupii. Îți cruți nervii dacă nu te străduiești necontenit să-i aduci pe ceilalți la nivelul tău și poți să te înfurii până te îngălbenești sau te înverzești sau ca pe tensiune dacă te încăpățânezi să îndrepți oamenii care sunt convinși că știu mai bine decât alții. Ce e mai bine pentru ei?
Devii filozof dacă trăiești printre oameni care aparțin unei alte rase și vorbesc altă limbă. Dar orice s-ar întâmpla, cel mai bun lucru e să rămâi la convingerea că nu există pe pământ țară mai frumoasă ca țara lui Dumnezeu, țara celor liberi. Atunci ai liniște și ești un cetățean onorat, în afară de faptul că această filozofie își merită banii numai atunci când știi să o aplici. Am mai făcut constatarea că cele mai îndepărtate călătorii nu îi dau posibilitatea să învețe câte ceva decât aceluia care s-a mai mișcat nițeluși în propria lui țară. Cel care umblă cu ochii deschiși și se mai uită și prin jur, învață mai mult dintr-o plimbare scurtă decât învață 1000 alții într-o călătorie în jurul pământului. Cel care vine în jungla Americii Centrale să vadă ce sunt în stare să facă niște indieni în jurul unui pod, dar este convins că singurul lucru care contează e cercul cultural din care a plecat acela, cu siguranță nu va vedea nici jungla, nici podul și nici pe indieni. Cel care se duce în călătorii și vrea să fie atent în jur, acela să știe întotdeauna că multe din cele învățate la școală și la universitate sunt false. 29. Mi se făcuse foame, așa că m-am dus să văd ce mai era nou pe la Slaich. Fata se sculase de mult, pisase porumbul fiert pentru tortillas în metate, fasolea neagră era aproape fiartă și apa pentru cafea pe foc. Nu-i gata cafeaua, așa că trebuie să mai așteptăm un sfert de ceas, zise Slaich, de îndată ce mă văzu. Dacă ar fi fost nevastă mea acasă, acum am fi fost sătui. Drace, cât sunt de ostenit, Doamne, sunt chiar al naibii de ostenit, zău. A țipi pentru o clipă, dar se trezi imediat. Nu l-ai văzut pe băiat?" mă întrebă el. Vreau să spun pe puturosul acela care lucrează la mine. Trebuie să ducă mai repede laptele la prăvălie. Îl ajută pe tontul lui Garcia la prepararea artificiilor. Aha, deci acolo e. Lasă că îl pleznesc eu. Știe că trebuie să ducă laptele. În jarul ăsta se acrește încă înainte de a ajunge la prăvălie. Se ridică și plecarăm amândoi îndărât la Garcia. Când ajunserăm noi în curte, tocmai se întorcea și bătrânul Garcia din misterioasa lui cavalcadă. Din traista de rafie care spânzura deja, scoase o legătură cu lumânări, un pachet cu cafea măcinată, 4 căpățâni de zahăr brun și 3 sticle de câte 1 litru cu mescal. Una dintre sticle era pe jumătate goală, lucru de înțeles. Pe de o parte drumul era lung, iar pe de alta sărmanul bătrân era tare amărât. Și tot de aceea îi străluceau și ochii și avea și fața roșie și buhăită. Dar cel puțin era cinstit, nu se străduia în niciun fel să-și ascundă starea. Întinse imediat sticla începută prietenului care l-ajută să descalece. Acesta bău o înghițitură, apoi ea trecut din mână în mână. Când ajunsese la prăvălie, Garcia nu avea la el decât câțiva pesos. Negustorul îi dăduse toate acestea pe datorie, numai pentru că se gândise că îi trebuiesc la înmormântare. Garcia s-ar fi simțit îngrozitor dacă ar fi trebuit să-și îngroape copilul fără să aibă în casă destul mescal, cafeaua și zahărul trebuincios și câteva lumânări. Și apoi negustorul știa foarte bine că datoriile făcute cu ocazia înmormântării vor fi primele pe care Garcia le va plăti, chiar dacă altele mai mari vor fi amânate din acest motiv. Iar pentru că în prăvălia asta totul era de 2 ori mai scump decât în oraș, câștigul chiar numai din această vânzare era destul de bun. De asemenea, Garcia plătise imediat aproape o cincime din suma care reprezenta prețul. Și cu aceasta se adeverea din nou străvechea zicătoare care spunea că nu există niciun câmp de luptă care să fie atât de pustiu încât să nu se găsească și aici câțiva indivizi care să scoată un câștig frumos. Tot ce e sub soare se face cu dolari sau cu pesos. Nu interesează dacă sunt lacrimile unei mame, râsul unui copil sau amărăciunea săracului. Din toate te privesc banii. Omul trebuie să plătească la fel pentru suferințe ca și pentru bucurii, pentru faptele cinstite ca și pentru păcătoșenii. Chiar și ultima încăpere de sub pământ, cea care nu mai stă nimănui în drum, chiar și aceea trebuie plătită. Altfel ajunge la lada de gunoi dacă nu se îndură de el vreun student în medicină omenos ca să-l scape de o asemenea rușine. Dacă n-ar fi așa, atunci n-ar fi pe lume atâta petrecere. Muchacho, ce se aude cu laptele? Răgni Slaich. Estoi volando, jefe, am și zburat, șefule, strigă băiatul. Atunci dai drumul, dar acum imediat, lasă poveștile. Senior Velasquez o să-ți scuture bine pantalonii, dacă o să-i duci laptele acrit. Dacă Slaich întrebuința tonul acesta aspru, nu o făcea pentru că ar fi fost îngrijorat de cei câțiva litri de lapte și mai puțin își făcea griji de ceea ce avea să spună sau să facă acel senior Velasquez, proprietarul prăvăliei din preajma gării. Dacă acesta ar fi încercat să se plângă de calitatea laptelui atunci când Slaich se ducea să-și ia banii pe care îi trimitea apoi proprietarului fermei, ar fi fost pus în situația să vorbească de unul singur, pentru că Slaich i-ar fi întors pur și simplu spatele și s-ar fi dus acasă. Dacă Slaich ținea la ceva, apoi asta erau vitele care i-au fost încredințate.
Cât despre patronul lui, despre Velasquez sau despre lapte, nu-și făcea niciun fel de griji. El considera ca o simplă coincidență faptul că șeful său, Velasquez, și laptele aveau ceva comun cu vitele. Ne întoarserăm deci în coliba lui Sly și, așezându-ne în jurul unui fost bidon de petrol, ne luarăm micul dejun. Ziarul, care acum se murdărise de tot, ne servea drept față de masă. Sly măsură ceea ce era pus pe așa zisa masă, de parcă i-ar fi lipsit ceva. Apoi se întoarse spre fată și îi spuse să mai prăjească pentru fiecare câte 2 ouă. Si, patron, aorito, da, stăpâne, imediat," răspunse fata. Se duse într-unul din colțurile întunecate ale încăperii, unde atârna, agățat de stâlpul ce susținea acoperișul, un coș. În el moțăia o găină. Probabil că se întreba, somnolând, cum de sta ea în coș în timp ce surorile ei aleargă pe afară, curtate de cocoș. Fata apucă găina de gât și o aruncă cât colo, apoi scoase 4 ouă și se îndreptă din nou spre vatră. Găina cotcoloci indignată, apoi alergă de câteva ori încoace și încolo prin colibă. Sări pe masa noastră improvizată, ne răsturnă ceștile cu cafea, mai fâlfâi încoace și încolo, după care se întoarse iar la coș. Rămase puțin în picioare pe marginea lui, apoi sări înăuntru, mută ouăle încoace și încolo, cu picioarele și pentru că nu constată lipsa niciunuia, se așeză iar liniștită închizând ochii. Era iar împăcată cu lumea, era fericită și mulțumită cu tot ceea ce se afla pe pământul Domnului, pentru că nu știa să numere. Capacitatea de a număra poartă vina multor nenorociri care ne cad pe cap. De când mașinile de calculat au făcut aproape imposibilă greșeala, tragediile legate de numărat au devenit tot mai dese și tot mai groaznice. După ce ne-am terminat micul dejun, am considerat că era cazul să ne culcăm.